Bun. Salutare, eu sunt Adelin și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să vă arăt 3 skill-uri în calisthenics care pot să fie învățate într-un timp relativ scurt. Pentru aceste 3 skill-uri, sfatul meu este să vă cumpărați un set de paralele. Eu acestea de lemn le-am cumpărat de pe Temu, am dat 88 de lei pe ele. Dar dacă voi vreți ceva ieftin și bun, vă recomand să vă cumpărați de la Decathlon. Costă între 30 și 40 lei și, după părerea mea, au o calitate chiar foarte bună. Nu uitați să faceți o încălzire ca lumea și hai să dăm drumul. Primul skill de astăzi este air sit-up-ul. Prima oară vă arăt cum se face și după o să vă dau niște exerciții care vă vor ajuta să puteți face air sit-up-ul. Bun, forma de execuție. Cum am zis, facem azi doar pe paralele. În palme, air sit-up-ul este mult mai greu. Până și eu mă chinui. Bine, eu nu mai exersez air sit-up-ul, că nu mă mai ajută. Cât timp pot să-l țin măcar 5 secunde, mi-e ok mie. Bun. Forma de execuție este altfel. Puneți paralelele lângă voi, lângă fund, și umerii îi lăsați în jos, gen, vă ridicați așa. Umerii nu așa, așa să fie. Îi lăsați, împingeți în jos maxim, picioarele drepte și faceți o formă de el. Cam așa arată exercițiul. Pentru air sit-up vă voi arăta 5 exerciții. Bun, să începem cu primul. Primul exercițiu. Într-un fel veți imita air sit-up-ul doar că trageți picioarele către voi. Cam așa arată. Sus și trageți picioarele către noi. Aici veți face 4 seturi cu max fold la fiecare. Al doilea exercițiu. Acest exercițiu este foarte asemănător cu primul, doar că aici veți întinde câte un picior alternativ. Cam așa arată. Aici faceți câte 10 întinderi pe un picior. La al treilea exercițiu nu aveți nevoie de paralele. Veți sta așezat pe sol cu picioarele întinse, puneți palmele lângă genunchi și doar înălțați picioarele. Faceți 4 seturi a câte 10-12 repetări. La al patrulea exercițiu, vă întindeți pe sol, băgați mâinile sub fund și ridicați picioarele până formați o formă de el. Așa. Jos, sus. Jos, sus. Aici faceți 4 seturi max reps. Deci faceți câte repetări puteți pe fiecare set. Al cincilea exercițiu și ultimul va fi foarte asemănător cu al doilea. Doar că nu veți întinde câte un picior alternativ și le veți întinde pe ambele. Cam așa arată. Sus, picioarele către mine, drept, către mine, drept, către mine. Aici faceți iarăși 4 seturi max reps. Să știți că dacă puteți să faceți exercițiul ăsta, sunteți foarte, foarte aproape de air sit-up hold. Al doilea skill este bent arm handstand. Exercițiul ăsta, într-un fel, simulează handstand-ul, doar că ai mâinile înduite, de-aia se zice și bent arm handstand. Vă arăt forma de exerciție și după vă arăt niște exerciții. Puneți paralelele, vă lăsați foarte ușor pe față și vă lăsați pe coate, cam așa. Înainte să încep să vă zic exercițiile, vă voi preciza două reguli pe care voi va trebui să le respectați. Bine, dacă le pot zice reguli. Bun. Dacă cumva aveți paralele mai înalte, în niciun caz umerii să nu vă atingă paralelele. În niciun caz. Și a doua regulă, capul să nu fie în paralele. Gen în rândul paralele, pentru că nu vă va reuși. Va trebui să vă lăsați foarte pe față și cam așa va trebui să arate. Știți că la mine, regulă la majoritatea exercițiilor, îi să formați un triunghi între cap și palme. E simplu. Exercițiile la acest skill vor fi doar holduri. Bun. Deci, primul exercițiu.
Aici veți avea picioarele foarte apropiate de corp. Și va arăta așa. O lăsați foarte ușor pe față. Și picioarele nu le înălțați foarte mult. Cam așa. Le băgați gen călcâiene, le băgați în fund, dacă puteți. Și faceți 4 seturi max hold. Al doilea exercițiu va fi foarte asemănător cu primul. Doar că aici, exact ca la air sit-up, întindeți un picior alternativ. Intru în poziție și întind de un picior. Aici faceți 4 seturi max reps. Și al treilea exercițiu va fi foarte asemănător cu al doilea, doar că aici veți întinde ambele picioare simultan. Cam așa arată. Îl lăsați pe față, întindeți, înapoi. Întindeți, înapoi. Faceți 4 seturi max reps. Și al treilea skill este elbow lever. Aici, sincer, nu știu sigur dacă chiar aveți nevoie de paralele. Nu știu sigur pe care e mai ușor, doar că eu vă arăt în palme. Principiul tot acolo e. Cum arată exercițiul? Voi băgați coatele în burtă. Deci le băgați în burtă. Nu să fie pe lângă voi, că nu o să puteți face. Ăla e 90 degree hold. E mai greu. Voi veți băga în burtă și palmele nu așa. În niciun caz așa. Că vreau să trec anchetul. Ori așa, ori așa. Sincer, eu o voi arăta așa, pentru că eu am și probleme cu încheturile. Băgați coatele în burtă, palmele pe sol și va trebui să vă susțineți doar în palme, decât doar în mâini, cum ar fi. Cam așa arată. Acum, înainte să încep să vă arăt exercițiile, vă dau un sfat. Faceți exerciții pentru abdomen, că orice exercițiu pentru abdomen vi-l va întări. Implicit vă va ajuta la exercițiul ăsta. Bine, vă va ajuta cam la aproape toate exercițiile pe cali. Primul exercițiu este plank-ul. Îl lăsați pe coate și să fiți paralel cu solul și împingeți spatele așa. Nu, așa, așa. Și veți face 4 seturi max hold. Al doilea exercițiu va fi cum v-am obișnuit la air sit-up și la bent arm handstand, cu picioarele aproape de corp. Bine, coatele în burtă, palmele pe sol și două ridicat. Bineînțeles, 4 seturi max hold. Al treilea exercițiu constă în elbow lever, doar că cu picioarele despărțite. Coatele în burtă, palmele pe sol, vă lăsați pe față și picioarele le veți despărți. Dacă aveți nevoie, vă puteți împinge din sol. Așa. Faceți 4 seturi max hold. Repet, dacă aveți nevoie, vă puteți folosi de sol, ca să vă lăsați puțin. Când dați ajuns aici, să știți că sunteți foarte, foarte aproape de elbow lever. Aici, în exercițiu, dar ar fi și mișcare în sine. Doar că aici, cum am zis, vă puteți folosi de sol, doar că cu picioarele apropiate. Adică full elbow lever. Coatele în burtă. Și la un moment dat veți ajunge să prindeți din ce în ce mai mult echilibru, că aici e mai mult de echilibru decât de forță. La 90 degree hold, acolo e forță, bineînțeles. Cam atât am fost eu pentru azi. Sper că tot ceea ce v-am arătat și spus în acest video să vă ajute. Să aveți spor antrenament și noi ne revedem data viitoare. Salut!